La prédication, n'ayez pas peur. În predica să nu aveți teamă. C'est une prédication qu'il a prêchée plusieurs fois, Este o predică pe care a à predicat în plusieurs endroits. mai multe locuri. Mais cette référence, vous la Dar această trouverez referință voi o să regăsiți dans la prédication qu'il în a predica pe care a prêchée predicat-o le 11 mars în 11 martie 1961. 1961. Il y a d'autres j'ai vu une prédication avant cette date Am văzut o altă predică înainte acestei date et je crois deux autres encore après, donc plusieurs années plus tard. și după aia încă vreo 2 ani mai târziu. Mais celle-ci, vous la trouverez dans la prédication du Aceasta samedi veți găsi în predica din 11 sâmbătă, mars 11 martie 1961. 1961. Ce qui m'a beaucoup intéressé dans cette citation que nous Ce m-a avons lue, interesat mai mult în această c'est situație, là où Frère Branham dit, unde fratele Branham spune, n'est-ce pas là la façon scripturaire. nu e așa că acesta C'est este bon. felul scriptural. Donc c'est pour vous dire que Ca să vă spunem că c'est biblique. este biblic. Si nous devons, lorsque nous avons des problèmes, Când noi avem probleme, lorsque nous avons des difficultés, când avem dificultăți, c'est biblique d'aller trouver celui qui est votre conducteur, este să mergeți la cel care vă slujește, lui poser vos problèmes, să-i puneți problema, lui demander să-i ses cereți prières. rugăciunile lui. Ça, c'est vraiment biblique. Asta este biblic. Le prophète dit que c'est une Prorocul façon spune că scripturaire de s'y prendre. Felul scriptural de a face. C'est vraiment important. Este important. Donc, nous sommes enfants de Dieu. Noi suntem copiii lui Dumnezeu Et d'ailleurs, je voudrais même dire și înainte aș vrea să spun que même la nature elle-même ea însăși nous enseigne ne învață que c'est impossible că este imposibil de voir un troupeau să vezi o turmă sans berger. fără păstor. Ça n'existe pas. Asta nu există. Un troupeau sans berger, ça n'existe pas. O turmă fără păstor nu există. Ça, c'est dans la nature. Asta este în natură. Dans le spirituel, c'est la même chose. Duhovnicește este așa. Dieu a son troupeau Dumnezeu are turma lui et il établit des hommes și îi pune oameni pour conduire son troupeau. ca să călăuzească C'est comme turma ça lui. avec Dieu. Așa este cu On Dumnezeu. ne peut pas changer cela. Nu putem să schimbăm asta. D'ailleurs, Jésus l'a dit Iisus a spus dans Matthieu chapitre 9. în Matei capitolul 9, Jésus dit ceci. Iisus a spus așa, Matthieu chapitre 9, Matei capitolul le 9, verset 36. cu 36, Jésus dit, Iisus a spus, voyant la foule, când a văzut gloatele, il fut ému de compassion pour elle, i s-a făcut milă de ele, parce qu'elle était languissante et abattue, pentru că erau necăjite, comme des brebis qui n'ont point de berger. ca niște oi care n-au păstor. Donc un troupeau O turmă qui n'a pas de berger, care n-are un păstor c'est un troupeau dispersé. este o turmă risipită. Les brebis qui n'ont pas de berger, Oile care n-au păstor ils seront là en train de... Ils seront dispersés. vor fi risipite. Vous comprenez? Înțelegeți? Donc, dans un troupeau, Într-o turmă il y a des brebis sunt oi et ces brebis și aceste oi ont besoin d'un berger au nevoie de un qui doit păstor les conduire, care trebuie să-i qui călăuzească, doit les assister en care toutes trebuie choses, să fie cu ei în toate qui lucrurile, doit les reprocher, care trebuie qui să-i doit les mustre, réprimander. să-i mustre. Et je me rappelle, Frère Mă Branham aduc aminte, disait, fratele Branham spunea, il a donné un exemple qu'il a vécu. a dat un exemplu care l-a Je trăit, ne sais pas s'il visitait, nu știu dacă au je ne sais pas vizitat où ceva, ça s'est passé exactement, mais il avait découvert el a descoperit qu'il y avait dans un troupeau că într-o turmă une brebis qui avait la patte cassée. avea un picior rupt Il s'était posé la question, și a pus mais pourquoi întrebarea, cette brebis-là a une patte cassée? de ce această oaie are un picior rupt? Alors le berger de ce troupeau-là Păstorul acestei turme lui a dit i-a spus que cette brebis-là, că această oaie elle est trop têtue. e încăpățânată. Chaque fois, elle ne Fiecare faisait que dată sortir du rang. doar ieșea din Elle sortait din du rând, troupeau. ieșea din turmă. Donc avec son bâton, il essayait un peu de la ramener, Țălagul lui a încercat să o mais elle aducă était înapoi, tellement têtue qu'elle dar sortait era așa de encore. încăpățânată că mai Alors ieșea pour încă. couper court, Ca să scurteze, alors le berger păstorul a été obligé
au fost de obligat casser la patte à cette brebis-là. ca să îi rupă Je ne sais pas piciorul qui acestei l'a déjà oi. lu. Cine a citit deja asta? Il était obligé de casser la patte à A cette fost brebis-là. obligat să-i rupă piciorul. Pourquoi? Pour De la ce? discipliner. Ca să disciplineze. Pour qu'elle ne puisse plus sortir Ca să nu mai iasă hors du rang. în afara Comprenez? rândului. Înțelegeți? Donc, c'est ça le travail d'un berger. Asta este treaba Nous unui aussi, en bărbat. tant qu'Église, Noi ca și biserică, nous savons que le grand berger, c'est le știm Seigneur că marele Jésus-Christ păstor este lui-même. Domnul Iisus Ça, c'est Hristos. oui, amen. Asta îi da și Mais amin. il établit ses représentants, ses Dar ambassadeurs, spune ses ambasadorii hommes săi, dans oamenii săi l'Église în biserică, qui doivent les conduire, care mais trebuie să-i sous călăuzească, dar la conduite du Saint-Esprit. sub călăuzirea Duhului Ça, c'est Sfânt. vraiment très E important. foarte important. Le pasteur n'est pas seul. Păstorul nu este singur. Non, il ne peut pas être seul. El nu poate să fie singur. Pour qu'il travaille correctement, Ca să lucreze corect, il doit aussi avoir ses collaborateurs, trebuie să aibă și colaboratorii săi, ses amis prédicateurs. prietenii săi, predicatori. Nous, aujourd'hui, on n'a pas encore des anciens officiellement, Noi nu avem încă bătrâni, mais nous avons des prédicateurs dans la dar noi salle. avem predicatori în sală. J'ai mon frère Jean-Claude, Pe fratele Jean-Claude je suis là, moi aussi je suis là. și eu sunt aici. Nous travaillons en collaboration avec notre frère Noi Michel lucrăm în colaborare cu fratele Michel pour vous conduire sur la voie de l'éternité, ca să vă călăuzim pe calea veșniciei, pour vous conduire dans la préparation, ca să vă călăuzim spre pour pregătire, vous conduire ca să vă călăuzim vers le ciel către cer. par nos prédications, Prin predica par noastră, nos conseils. prin sfaturile noastre, Nous vous conduisons dans noi le vă Seigneur. călăuzim în Domnul. Alors, il y a une recommandation biblique Este o recomandare biblică que je vais vous lire pe care vreau să vă citesc dans Hébreux chapitre 13. în Evrei, capitolul 13. Hébreux chapitre 13. În Evrei, capitolul 13, La Bible dit ceci. Biblia spune așa: Obéissez à vos conducteurs et ayez pour eux la déférence. Hébreux chapitre 13, verset 17. versetul 17. Obéissez à vos conducteurs Ascultați de mai marii voștri et ayez pour eux la déférence, și fiți-le supuși, car ils veillent sur vos âmes căci ei priveghează supra dont sufletelor ils voastre, devront rendre compte. care au să dea socoteală de ele. Donc il faut du respect. Deci trebuie respect. Vous devez respecter les hommes de Dieu. Voi trebuie să respectați pe oamenii lui Vous devez Dumnezeu. respecter les serviteurs de Voi Dieu. trebuie să respectați pe slujitorii Frère lui Dumnezeu. Branham a donné un message Fratele Bram a dat un mesaj intitulé Le respect. intitulat Respect. Cherchez ce message, Căutați această lisez-le, predică, il est citiți-l, vraiment important. este important. Vos conducteurs Sfătuitorii voștri ont besoin de vous, au nevoie de voi. ont besoin de votre assistance, Au nevoie de asistența de vos voastră, prières, de rugăciunile de votre voastre, soutien. de susținerea voastră. Comme vous aussi, vous avez besoin Ca d'eux. și voi aveți nevoie de ei. Vous comprenez? Nous Înțelegem. travaillons en collaboration, Noi lucrăm în mais colaborare, il faut vraiment du respect. dar trebuie respect. C'est vraiment très important. Este foarte Frère important. Branham dit qu'il faut même respecter Branham les spune prédicateurs païens et Trebuie- dénominationnels. Trebuie să respecti Même le predicatorii, chiar și pe Il papa. faut le respecter. Trebuie să-l respecti. Même s'il est dans le faux, Chiar dacă este mais il faut le respect. greșit, dar trebuie Il faut qu'il y respect. ait du respect. Trebuie să fie respect. Donc, l'homme de Dieu Omul lui Dumnezeu a besoin d'être are respecté. nevoie să fie respectat. Même s'il a commis des bêtises, Chiar dacă a făcut même s'il greșeli, a fait une faute, chiar dacă a făcut o greșeală, mais il a besoin du respect. dar are nevoie de respect. Parce qu'il a son Seigneur, Pentru că il are a pe son Domnul maître său, pe stăpânul qu'il a său, établi. care l-a pus. Même s'il a commis des fautes, Chiar dacă a ce făcut n'est pas greșeală, votre problème à vous, nu este problema mais c'est voastră, son problème avec lui este et son Seigneur. problema lui cu Domnul. Nous allons revenir dans Hébreu. On se Lisons revenir dans d'abord Hébreux. Romains chapitre Romains chapitre 14. Roman, capitolul Je ne l'avais 14, pas préparé, mais ça me vient maintenant. Romains chapitre 14.
Romani 14, Le verset 4 dit, versetul 4 spune: qui es-tu, Cine ești tu toi qui juges un serviteur d'autrui, care judici pe robul altuia? s'il se tient debout Dacă stă în picioare ou s'il tombe, sau cade, cela regarde son maître. este treaba stăpânului Mais său. s'il se tiendra debout, Totuși va sta în picioare, non, mais il se tiendra debout, totuși va sta în picioare, car le Seigneur a les pouvoirs căci de Domnul are l'affermir. putere să-l întărească. Amen. Amin. Donc ayez du respect Să aveți respect aux serviteurs de Dieu, la slujitorii lui Dumnezeu, parce que c'est Dieu lui-même qui les pentru a că placés. Dumnezeu însuși i-a pus. Ce sont des hommes, Sunt oameni, ils peuvent commettre des erreurs, poate să ils greșească, peuvent commettre des bêtises, poate să facă ça peut greșeli, arriver à tout poate să homme, ajungă la orice om, mais dar que cela ne soit pas pour vous une occasion aceasta să nu fie pentru voi o de le ocazie dénigrer ca să-l denigrați ou de les critiquer. sau să-l criticați. Non. Nu. Nous avons dit il y a quelques jours Noi am spus acum câteva que nous zile devons éviter des scandales dans că l'église. trebuie să evităm prilejul de păcătorie în Quand vous adunare. commencez à critiquer un homme de Dieu, Când începeți să criticați un om al sachez que Dumnezeu, vous vous souillez vous-même știți că vă murdăriți et pe vous voi înșivă scandalisez ceux qui seront au courant. și scandalizați pe cei care vă vor afla. Faites attention à cela. Fiți atenți la asta. Dieu est très sévère là-dessus. Dumnezeu este foarte sever cu Alors, dans aceasta. Hébreux chapitre 13 où nous étions, Evrei 13 unde am fost, la Bible dit au verset 17, Biblia spune în versetul 7: obéissez à vos conducteurs Ascultați de mai mari et voștri ayez pour eux de la déférence, și fiți-le supuși, car ils veillent sur vos âmes. că cei priveghează asupra sufletelor Ils voastre. veillent sur vos âmes. Priveghează asupra sufletelor Donc, voastre. ils ont une tâche vraiment très importante, E o sarcină foarte importantă, celle de veiller sur vos âmes. aceea de a priveghea asupra Aleluia. sufletelor voastre. Je parle des véritables serviteurs de Eu Dieu. vorbesc despre adevărații slujitori Je lui ne parle Dumnezeu. pas des aventuriers. Nu vorbesc despre Je ne parle aventurieri. pas de ceux qui se sont proclamés eux-mêmes Nu serviteurs de vorbesc despre Dieu. cei care singuri sau Mais je vorbesc ca parle de slujitori. ceux que Dieu lui-même a choisis Dar vorbesc despre cei care et a Dumnezeu i-a établi ales dans son și église. a pus în biserica sa. Leur travail, Lucrul c'est lor de veiller sur vos âmes este să vegheze asupra sufletelor Alors, voastre, et dont ils devront rendre compte care au să dea socoteală qu'il en soit ainsi, ca să fie afin qu'ils le fassent avec joie și ca să o poată să facă cu bucurie, et non en gémissant, nu suspinând, ce qui vous serait d'aucun avantage. căci așa ceva nu ar fi de niciun folos. Je ne sais pas si vous me suivez. Verset 18. Versetul 18: Priez pour nous, Rugați-vă pentru noi, donc priez pour moi, rugați-vă pentru mine, priez pour notre frère Jean-Claude, să vă rugați pentru fratele priez pour Jean-Claude, notre frère Michel. rugați-vă pentru fratele Donc Michel, priez pour nous, rugați-vă pentru car noi, nous croyons avoir une bonne conscience, că suntem încredințați că avem un cuget Alléluia. bun, voulant en toutes choses bien nous conduire. dorind să ne purtăm C'est bine ça în notre toate désir. lucrurile. Asta este dorința Nous noastră. voulons en toutes choses bien Vrem nous ca conduire. în toate lucrurile să ne purtăm Nous bine. voulons gagner votre confiance. Vrem să ne câștigăm Nous încrederea veillons sur voastră. vos âmes. Veghem asupra Le verset sufletelor 19 voastre. dit, 19 spune: C'est avec instance que je vous demande de le faire, mai ales vă rog cu stăruință afin que je vous sois lucrul rendu acesta ca plus să vă tôt. fiu înapoiat mai curând. Ayez du respect Să aveți respect envers les hommes de Dieu. înspre slujitorii lui Dumnezeu. Parce que ce que nous faisons ici dans cette Pentru că salle ceea ce noi facem în sala aceasta est vraiment très important. este foarte important. Les hommes de Dieu Oamenii lui Dumnezeu ont la tâche, au o sarcină, ont le devoir au datoria de ramener, de mettre les hommes et les femmes să pună pe bărbați și femei en connexion avec Dieu. în conectare cu Dumnezeu. Un véritable homme de Un Dieu, adevărat om al lui Dumnezeu sa tâche principale, se leagă în primul son rând souci de tous les și jours, îngrijorarea lui de c'est fiecare de mettre zi les gens este ca să pună en oamenii relation avec Dieu. în relație cu Dumnezeu. Parce qu'il faut que chaque fils et fille de Adică Dieu fiecare fiu și soit fiul lui en Dumnezeu relation avec son să Dieu, fie în relație cu soit Dumnezeu en communion avec son să Dieu. fie în părtășie cu Nous Dumnezeu. allons y arriver. Vom ajunge Mais nous acolo. prêchons ici la parole de Dar Dieu noi predicăm aici cuvântul lui Dumnezeu pour, n'est-ce pas, pour le perfectionnement des saints pentru desăvârșirea sfinților et l'édification du corps de Christ. și zidirea trupului lui Iisus Hristos. Ça, vous pouvez le lire Asta voi puteți să o citiți dans Éphésiens chapitre 4. în Efeseni, capitolul verset 4, 11. versetul 11. Paul a dit, Pavel a spus, Dieu
le Seigneur Jésus-Christ Domnul Iisus Hristos a établi les uns a pus pe unii comme apôtres, ca apostoli, comme docteurs, ca și învățători, comme évangélistes, ca și evangeliști, comme pasteurs, ca și păstori, comme quoi encore, docteurs. ca și învățători. Il y en a 5 ministères. Sunt 5 slujbe. Et ces 5 ministères Aceste 5 slujbe ont été établis par le Seigneur au fost puse de Domnul pour le perfectionnement des saints pentru desăvârșirea que vous sfinților êtes care sunteți, en vue de l'œuvre du ministère pentru et slujire pour l'édification du corps de Christ. și pentru zidirea trupului. C'est ça le but pour lequel Asta este ținta Dieu pentru a care établi des ministères dans l'Église. Dumnezeu a pus slujbe în biserică. C'est vraiment très important. Este foarte important. Lisons dans 1 Corinthiens chapitre 13. Să citim în 1 Corinteni 13. Un Corinthiens chapitre 13. Lisons à partir du verset 8. De la versetul 8. Car nous n'avons pas de puissance contre la vérité. E 2 Corinteni 13. 2 Corinthiens 13. 2 Corinthiens 13, à partir du verset 8. Căci nu avem nicio putere împotriva adevărului. Donc, nous n'avons pas la puissance contre la vérité. Nu avem nicio putere împotriva adevărului, Mais nous n'en avons que pour la vérité. ci pentru adevăr. Nous n'avons pas de puissance contre la vérité. Nu avem nicio putere împotriva adevărului. Un vrai enfant de Un Dieu adevărat copil al lui Dumnezeu ne peut jamais être contre la vérité. nu poate să fie niciodată împotriva adevărului. Un vrai enfant de Un Dieu adevărat copil al lui Dumnezeu est censé aimer la vérité. trebuie să iubească adevărul. Un vrai enfant de Un Dieu adevărat copil al lui Dumnezeu est censé aimer la parole de Dieu. trebuie să iubească cuvântul lui Dumnezeu. Parce que la parole de Dieu, Pentru că cuvântul lui Dumnezeu, c'est ça la vérité. acesta este adevărul. Alors nous n'avons pas de puissance pour être contre la vérité. Noi nu avem nicio putere să fim împotriva Mais nous adevărului, avons la puissance dar avem putere pour la vérité. pentru adevăr. Parce que nous aimons la vérité. Pentru că iubim adevărul. Alléluia. Alléluia. Nous aimons la vérité. Iubim adevărul. Et Jésus a dit Și Iisus a spus dans Jean chapitre 8, în Ioan capitolul au 8, verset 31-32, 31 și il 32, dit, spune, la Bible dit que Jésus dit, spune, si vous demeurez dans ma parole, dacă rămâneți în cuvântul meu, n'est-ce pas, vous êtes réellement mes disciples. sunteți în adevărul ucenicii mei. Et il dit, vous connaîtrez la vérité Și veți cunoaște adevărul et la vérité vous affranchira. și adevărul va face La slavă. vérité rend libre. Adevărul te Un enfant de slăbește. Dieu Un copil al lui doit Dumnezeu aimer la vérité, trebuie să iubească adevărul. même si elle est dure, Chiar dacă e dur, même si elle est contre lui, chiar dacă este împotriva lui, même si, vous savez, vă știți, la volonté de Dieu voia lui Dumnezeu n'a jamais rencontré l'approbation de l'homme. n-a întâlnit niciodată. La volonté de Dieu Voia lui Dumnezeu a toujours été difficile pour l'homme. a fost dificilă pentru om. Vous le savez. Vă știți. La volonté de Dieu, Voia lui Dumnezeu, Jésus était devant la coupe. Iisus era înaintea paharului Il devait boire la coupe. și trebuia să bea paharul. Il était obligé de boire la coupe. Era obligat ca să bea Une paharul. coupe qui était pleine de vos Un abominations, pahar care era plin cu qui était scârțile plein de noastre, péchés, cu păcate, plein de beaucoup de choses. plin de multe Une lucruri. coupe qui débordait Un pahar care des dădea peste péchés de l'humanité. de păcatele omenirii. Jésus voulait se dérober de cette Și coupe-là, Iisus vrea să se ferească de acest pahar, mais il Da. s'est vu dans l'impossibilité de dar le s-a văzut faire. în imposibilitatea de a o face. Alors il dit, Și atunci el a zis, Père, Tată, que ta volonté soit faite. voia ta să se facă. Humainement parlant, Omenește Jésus ne vorbind, voulait pas prendre cette Iisus coupe-là. nu vrea să ia acest Mais il pahar. était obligé de la Era prendre. obligat ca să o Parce ia, que s'il ne l'avait pas prise, pentru că dacă n-ar fi on luat-o, ne serait pas assis ce soir n-am ici. fi așezați aici în seara aceasta. On ne serait pas ici. N-am fi fost aici. Donc la volonté de Dieu Voia lui Dumnezeu est toujours contraire à la pensée de l'homme. este împotriva gândirii omului. L'homme n'a jamais aimé la volonté de Omul Dieu. niciodată n-a iubit voia lui Dumnezeu. Mais ici, on nous recommande Dar aici ni se recomandă d'aimer la vérité, ca să iubim de ne adevărul pas être contre la și vérité. să nu fim împotriva Parce adevărului. que la vérité, Pentru că adevărul c'est la parole de Dieu. este cuvântul lui Dumnezeu. La vérité, Cu c'est adevărul, elle qui vous sanctifie. El vă sfințește. Père, sanctifie-les par ta
par ta vérité, Sfințește-i prin adevărul ta tău. parole est la vérité. Cuvântul tău este adevăr. Donc nous n'avons pas de puissance contre la Noi nu vérité, avem putere împotriva adevărului, mais nous en avons pour la vérité. dar noi avem pentru adevăr. Allons de l'avant. L'heure est en train de filer. Timpul Le trece. verset 9. Versetul 9. Nous nous réjouissons lorsque nous sommes faibles, În adevăr ne bucurăm când noi suntem slabi, tandis que vous êtes forts. iar voi sunteți tari. Et ce que nous demandons dans nos Și prières, ne rugăm c'est votre perfectionnement. pentru desăvârșirea voastră. Voilà ce que nous demandons. Iată ce cerem noi. J'espère que mes frères le font. Sper că și frații o fac. Moi, je prie toujours pour vous, Eu mă rog tot timpul pentru voi, pour votre perfectionnement, pentru desăvârșirea voastră, pour que nous atteignions la perfection. pentru ca noi să ajungem la Parce que desăvârșire. c'est ça le but final Pentru că asta c'est este ça ținta l'objectif finală, obiectivul. d'un vrai enfant de Unui Dieu. adevărat C'est copil ça lui Dumnezeu. l'objectif Acesta este d'une obiectivul véritable église du Dieu vivant. unei adevărate biserici. Atteindre la Dumnezeu, perfection. să ajungă la Parce que desăvârșire. Jésus a dit, Pentru că Iisus a soyez spus, parfaits comme votre Père céleste est desăvârșiți cum parfait. Tatăl vostru este desăvârșit. Nous devons atteindre la Trebuie să perfection. ajungem la desăvârșire. Lorsque vous vous levez le Când matin, vă ridicați que dimineața, votre première pensée primul vostru gând soit de plaire à Dieu, să placeți lui d'être Dumnezeu, parfait. să fiți desăvârșiți. Alléluia. Aleluia. Verset 10. Versetul 10. C'est pourquoi j'écris ces choses étant absent, Tocmai de aceea vă scriu aceste lucruri, afin que, présent, că nu sunt de față, je n'ai pas à user de rigueur pentru că atunci când voi fi de față, selon l'autorité que le să nu mă Seigneur port cu m'a asprime donnée potrivit cu puterea pe care mi-a dat-o pour Domnul l'édification pentru zidire, et non pour la destruction. iar nu pentru dărâmare. Les ministères sont établis Slujbele sunt puse pour l'édification du corps. pentru zidirea trupului. Édification Zidire veut dire construire. vrea să zică să Nous sommes là construiești. pour construire le corps de Christ. Aici să construim trupul lui Hristos. Alléluia. Aleluia. Parce que le corps de Christ, Pentru că trupul lui c'est Hristos, ça son église. asta este Nous biserica. avons montré que l'église du Dieu vivant, Biserica Dumnezeului celui c'est le corps de Christ. este trupul lui C'est le Hristos. corps mystique de Christ. Este trupul tainic Et al lui ce Hristos. corps est composé de plusieurs membres. Și acest trup este alcătuit Et chacun de vous ce soir și în fiecare est dintre noi censé în seara aceasta être membre du corps de Christ. trebuie să fie mădular al lui Iisus Hristos. Et pour être membre du corps de Ca să Christ, fii mădular în il trupul lui vous faut le Hristos, baptême du Saint-Esprit. trebuie botezul cu Duhul Sfânt. Parce que c'est par le baptême du Deci prin Saint-Esprit botezul cu Duhul Sfânt qu'on devient membre du corps de Christ. devenim mădularele trupului Hristos. Nous passons par la justification, Trecem prin neprihănire, par la sanctification, sfințire, mais il faut aussi le baptême du dar trebuie Saint-Esprit. și botezul cu Duhul Parce que Sfânt. par le baptême du Prin Saint-Esprit, botezul cu Duhul vous Sfânt, êtes introduit dans le corps de sunteți Christ. introduși în trupul lui Hristos. Et là, il y a des Și ministères, acolo sunt il y a des slujbe dons și spirituels, daruri il y a tout ce que duhovnicești, vous voulez tot ce vreți voi, pour servir Dieu dans son royaume. ca să slujiți pe Dumnezeu în împărăția Lui. Alléluia. Chaque croyant Fiecare credincios doit être en communion avec son Dieu. trebuie să fie în părtășie cu Dumnezeu Chaque său. véritable croyant. Fiecare adevărat creștin. Il faut que chacun cherche la communion. Fiecare trebuie să caute Une părtășia, relation personnelle avec son o Dieu. relație personală cu Dumnezeul său. Il faut qu'il y ait une communion. Trebuie să fie o părtășie. Chaque jour, tu dois communier avec Fiecare ton zi tu Dieu. trebuie să ai părtășie cu Il ne Dumnezeu. s'agit pas de la communion catholique. Nu este vorba despre părtășia On vient, on catolică. vous donne un petit truc là. Mi se dă un lucru, Non, on vous dit, Și vă zice, c'est spune, la communion. asta e Non, părtășie. ce n'est Nu. pas ça la communion. nu asta e La părtășia. communion, nous cherchons la véritable Noi communion. căutăm adevărata părtășie. Vous êtes là? Adam et Ève Adam și Eva étaient en communion avec Dieu. erau în părtășie cu Dumnezeu. Chaque soir, Fiecare seară Dieu descendait dans le jardin Dumnezeu d'Éden cobora în grădina et Eden il rendait visite à ce couple. și îi vizita acest cuplu. Ils étaient en communion. Erau în Il y părtășie, avait une relation parfaite era o relație perfectă entre Dieu et l'homme, între Dumnezeu și om, entre l'homme et Dieu. între om și Une Dumnezeu. véritable communion. O adevărată Ils părtășie. s'entendaient très bien. Ei Ils se marchaient înțelegeau foarte ensemble. bine, umblau Ça se împreună. passait très bien. Asta s-a întâmplat Mais foarte cette bine. communion avait été Dar brisée această părtășie a fost à cause du péché de ruptă l'homme. din pricina Mais păcatului Jésus est omului.
venu Dar Isus a venit et il a réparé ce și dégât a reparat această là à la greșeală croix de pe Golgotha. cruce de pe Il a Golgota. donné sa Și-a vie, dat viața lui il est mort, și a murit il a accepté și a acceptat. et la Bible dit Biblia que spune Dieu était en Christ, Dumnezeu era în Hristos, réconciliant le monde avec lui-même. împăcând lumea cu Il s'est sine. réconcilié avec S-a l'homme. împăcat cu omul. Alors maintenant, la véritable communion Adevărată a été părtășie rétablie. a fost pusă din nou. Alors chacun de nous Fiecare dintre noi doit chercher à être en communion avec son Dieu. trebuie să caute să fie împărtășit La cu véritable Dumnezeul communion. său. Adevărată 1 părtășie. Jean chapitre 1. 1 Ioan, capitolul 1. 1 Jean chapitre 1. 1 Ioan, capitolul 1. La Bible dit ceci, Biblia spune au așa, verset 3. versetul 3. Ce que nous avons vu et entendu, De ce am văzut și am auzit, nous vous l'annonçons à vous aussi. aceea vă vestim și vouă. Qu'est-ce que Jean est en train de dire ici? Ce spune Ioan aici? Il dit, ce que nous avons vu et entendu. Noi am văzut și am auzit. Il est un témoin. El este un martor, Il parle de nous. vorbește de noi. Soyez attentifs. Fiți atenți, Ne vous laissez pas emporter par le sommeil. să nu vă lăsați purtați de somn. Il dit, il parle de nous, il rend témoignage. El dă o Il mărturie, n'était pas seul. nu era Il singur, était avec ses compagnons. erau cu companii Alors lui. il dit, nous Il avons spune- vu et entendu. Noi am văzut și am auzit. Qu'est-ce qu'ils ont vu? Ce au văzut ei? Qu'est-ce qu'ils ont entendu? Ce au auzit ei? Dans Jean chapitre 1, În Ioan capitolul il 1 est écrit este scris, qu'au commencement était la la parole, început era cuvântul, la parole était avec Dieu cuvântul era cu et la Dumnezeu parole était Dieu. și cuvântul era Et si Dumnezeu. vous descendez au verset Dacă 14, coborâți în versetul il 14, est écrit este scris que et la parole a été faite chair. și cuvântul s-a făcut trup. Donc, Jean dit Ioan spune que ce que nous avons entendu, că ceea ce noi am auzit que ce que nous avons vu, și ce am qu'est-ce văzut, qu'ils ont vu? ce au văzut ei? Ils ont vu la parole de Dieu Au văzut cuvântul lui Dumnezeu devenir chair. devenind trup. Ils ont touché la parole de Dieu. Ei au atins cuvântul lui Ils Dumnezeu. ont marché avec la parole de Ei au Dieu. umblat cu cuvântul lui Dumnezeu. Même Jean a mis sa tête Ioan sur a le pus sein capul lui de la pe parole pieptul cuvântului qui était devenu chair. care a devenit trup. Au verset 1, il dit, Versetul primul ce spune qui était dès le commencement, ce era de la început, ce que nous avons entendu, ce am auzit, ce que nous avons vu de nos ce am yeux, văzut cu ochii ce noștri, que nous avons ce contemplé am privit, et que nos mains ont touché ce am pipăit, concernant la parole de noastre vie. cu privire la cuvântul Alléluia. vieții. Et la vie a été manifestée. Pentru că viața a Et fost nous l'avons arătată vu. și noi am Et nous văzut-o. lui rendons témoignage. Mărturisim Et nous vous annonçons la și vie vă vestim éternelle viață veșnică, qui était auprès du viața care Père era la Tatăl et qui nous a été și care manifestée. ne-a fost arătată. Alors Jean dit, nous Ioan a ce spus, que nous avons vu, Ceea ce noi entendu, am văzut și auzit, nous vous l'annonçons aujourd'hui. vă vestim Ce astăzi. soir, În seara nous vous aceasta, l'annonçons noi vă aussi. anunțăm Cet homme-là, Jésus, acest om qui Iisus, est la parole de Dieu, cuvântul lui fait Dumnezeu, chair. făcut trup. Aujourd'hui, il est ici. El este Il prezent. vous est prêché Și vă este aujourd'hui. predicat astăzi. Croyez-le. Credeți în Alors el. Paul, Jean dit, Ioan spune, pourquoi il dit cela? de ce spune Il asta? dit, afin que vous soyez aussi en communion avec nous. Ca și voi să aveți părtășie cu noi. Que vous soyez en communion avec nous. Și voi să aveți Et il părtășie dit, cu noi. or, Și notre communion părtășia est noastră avec le Père este cu Tatăl et avec le son Fils și cu Fiul Său Jésus-Christ. Iisus Hristos. Alléluia. Aleluia. Soyez en communion avec Dieu. Fiți în părtășie cu Dumnezeu. Si vous êtes en communion avec Dieu, Dacă sunteți în părtășie cu Dumnezeu, vous serez aussi en communion avec vos veți frères. fi în părtășie și cu frații voștri. Le verset 6. Versetul 6. Il dit, si nous disons que nous sommes en communion avec lui, Dacă zicem că avem părtășie cu tout le El, monde le dit. toată lumea spune, Je suis en communion avec Dieu. sunt în părtășie cu Je parle Dumnezeu. avec Dieu. Eu vorbesc cu Dieu est Dumnezeu. mon ami. Dumnezeu e Tout le prietenul monde meu. le dit. Toată lumea Vous allez spune. dans les dénominations. Mergeți în Tout le monde le denominațiuni. dit. Toată lumea Chez les spune. catholiques, La tout le monde catolici, dit toată cela. lumea spune asta. Mais la Bible dit, Biblia spune, si nous disons que nous sommes en communion avec lui, dacă zicem că avem părtășie cu El, ce soir, în seara si tu aceasta, as toujours dit que tu es en dacă communion tot avec timpul tu ai lui, spus că ești în părtășie cu c'est El, très bien. este foarte Mais bine. écoutez ce que la Bible dit. Dar ascultați ce spune Si nous Biblia. disons que nous sommes en communion avec lui Dacă zicem că avem părtășie cu et que El, nous marchons dans les ténèbres, umblăm în întuneric, c'est-à-dire
et que nous marchons dans le péché, și umblăm în păcat, dans la désobéissance, în neascultare, dans l'incrédulité, în necredință, nous mentons. mințim Et nous ne pratiquons pas la vérité. și nu trăim adevărul. Si tu dis que tu es en Dacă communion avec tu Dieu, spui că ești împărtășit cu Dumnezeu, alors tu dois marcher dans la atunci lumière. tu trebuie să umbli în lumină. Tu dois marcher dans l'obéissance totale à la parole de Dieu. Trebuie să umbli în supunere totală la La cuvântul lui Dumnezeu. foi et Credința l'obéissance totale à la parole de Dieu. totală la cuvântul lui Dumnezeu. Celui qui est en communion avec Dieu Ce este împărtășit cu Dumnezeu vivra la parole de Dieu. va trăi cuvântul lui Dumnezeu. Celui qui est en communion avec Ce Dieu este împărtășit cu Dumnezeu marchera avec Dieu. va umbla cu Dieu Dumnezeu. deviendra son ami. Dumnezeu va deveni prietenul său. Et la Bible Și dit, Biblia spune, Noé marcha avec Dieu. Noe umbla cu Dumnezeu. Le frère nous l'a montré ici. Fratele ne-a arătat aici Marcher là, să umbli. ce n'est pas se promener, Nu este ca să te faire une plimbi, promenade să dans la faci o ville. plimbare în oraș. Non, Nu. c'est obéir Dar à este toute la parole de să te Dieu. supui la tot cuvântul lui Dumnezeu. C'est ça marcher avec Dieu. Asta este să umbli cu Dumnezeu. Le verset 7 dit, Versetul 7. mais si nous marchons dans la lumière, Dar dacă umblăm în lumină, comme il est lui-même dans la după lumière, cum El însuși este în alors nous lumină, sommes mutuellement en communion. avem părtășie unii cu alții. Et le sang de Și Jésus, sângele son lui Iisus Fils, Hristos, Fiul lui, nous purifie de tous nos ne péchés. curăță de orice păcat. Nous purifie de tout péché, tout. Ne curăță de orice păcat. Enlève tout péché. Scoate orice păcat. Mais si tu n'es pas en communion avec lui, Dar dacă tu nu ești împărtășit cu si El, tu n'obéis pas à sa dacă nu parole, te supui la cuvântul Său, ne compte pas sur le sang de Jésus. să nu te bazezi pe En sângele ce lui Iisus. moment-là, În acea le sang de clipă, Jésus-Christ est Sângele lui incapable Iisus de Hristos purifier tes péchés. nu poate să Parce curățe que tu es păcatele tale. loin de Dieu. Pentru că ești departe de Dumnezeu. Tu désobéis à sa parole. Tu ne asculți de cuvântul Mais Său. non. Nu. Tu me donnes, moi aussi je te donne. Eu îți dau și tu îmi dai. Tu obéis, Tu asculți Dieu aussi purifie tes și péchés. Dumnezeu curăță păcatul tău. Tu obéis, Te supui, Dieu pardonne aussi tes péchés. Dumnezeu iartă păcatele tale. Tu obéis, Te supui, Dieu t'agrée. Dumnezeu te primește. Il te reçoit dans sa Te présence. primește în prezența sa. Tu obéis, Te supui alors tu es en communion avec lui. și atunci tu ești în părtășie cu El. C'est clair. Este clar. Ici, nous sommes dans la maison de Dieu. Aici noi suntem în casa lui Dumnezeu Dans la maison de Dieu, și în casa lui Dumnezeu, la Bible dit Biblia spune que toutes les tables că toate mesele sont pleines de vomissures. sunt pline de vărsături. Toutes les tables. Toate mesele. Il n'y a pas une table. Nu este nicio masă, Toutes les tables sont toate pleines de mesele vomissures. sunt pline de vărsături. Mais il n'y a qu'une seule table Dar o singură masă où l'on peut trouver des mets unde succulents. putem găsi bucate Où l'on gustoase, peut trouver la pure parole de unde Dieu. putem să găsim cuvântul curat. C'est dans la maison de Dieu. Este în casa lui Dumnezeu, Dans sa propre maison. în propria sa casă. Et nous sommes dans la Noi maison de Dieu. suntem în casa lui Dumnezeu. Ici, nous mangeons de la nourriture Aici noi mâncăm succulente. hrană delicioasă. Dieu nous donne des mets succulents. Dumnezeu ne dă bucate Il nous donne la gustoase. parole de Dieu Ne pure. dă cuvântul lui Dumnezeu La curat. parole, n'allez pas la chercher ailleurs. Să nu mergeți să-l căutați în afară. N'allez pas la chercher Să nu ailleurs. mergeți să-l căutați afară. La parole de Dieu Cuvântul lui pure. Dumnezeu curat. C'est ici que nous la trouvons. Aici noi îl găsim. Je le dis avec conviction. Eu o spun cu convingere. Je le dis avec O conviction. spun cu convingere Parce que le Saint-Esprit est avec nous. pentru că Duhul Sfânt este cu Je noi. sais ce que j'ai dit. Eu știu ce spun. Le Saint-Esprit est avec nous. Duhul Sfânt este cu noi. Le Saint-Esprit nous conduit. Duhul Sfânt ne călăuzește. Le Saint-Esprit nous donne la pure parole. Duhul Sfânt ne dă cuvântul curat. Et je vous garantis Și vă garantez, que bientôt nous verrons de în grandes curând noi choses vom dans cette vedea assemblée. mari lucruri în această adunare. Nous verrons des choses Vom vedea merveilleuses. lucruri minunate. Nous verrons de grandes Vom choses. vedea lucruri Nous mari. verrons Dieu à Vom vedea l'œuvre pe Dumnezeu în dans cette lucrare assemblée. în această adunare. Soyez confiants. Fiți încrezători. Lisons dans Ésaïe 55. Isaia 55. Ésaïe 55. Isaia 55. Le verset 2 nous dit ceci. Versetul 2 spune așa.
Pourquoi pesez-vous de l'argent De ce cântăriți argint pour ce qui ne nourrit pas? pentru lucruri care nu Pourquoi hrănește? travaillez-vous? De ce vă dați pour ceux qui ne câștigul rassasient muncii voastre pas? ceva care nu satură? Écoutez-moi donc, Ascultați-mă, et dar, vous mangerez ce qui și est veți bon, mânca ce este bun. et votre âme se Și sufletul délectera vostru se va de desfăta mets succulents. cu bucate gustoase. N'allez nulle part ailleurs. Să nu mergeți în altă parte. C'est ici Aici que Dieu vous nourrit. Dumnezeu vă hrănește. C'est ici votre Aici. restaurant, Este restaurantul vostru, le bon, cel bun, où il y a des menus succulents. unde sunt bucate Nous, nous gustoase. sommes des serviteurs. Noi suntem Vous, vous slujitori, êtes des rois. voi sunteți Vous êtes des princes. de prinți, Vous êtes des chefs. sunteți șefi. Votre Père nous a engagés Tatăl vostru ne-a pour vous angajat nourrir, ca să vă pour vous hrănim, donner à manger. ca să vă dăm să mâncați. Et nous vous donnons de la bonne Noi nourriture, vă dăm hrană de la bună, nourriture saine. hrană sănătoasă. N'allez plus tard et n'allez pas ailleurs. Să nu mergeți în altă parte. Verset 3 dit, Versetul 3 spune, prêtez l'oreille et venez luați à aminte moi, și veniți la mine, écoutez et ascultați votre âme și vivra. sufletul vostru va trăi. Je traiterai avec vous une Deci eu alliance voi crea cu éternelle voi un legământ pour veșnic rendre durable ca să întăresc îndurările mes mele faveurs envers David. față de David. Dans Ésaïe 35, În Isaia la 35, Bible dit, Biblia spune, dites à ceux qui ont le cœur spune troublé, celor slabi de inimă, alléluia, dites à ceux qui ont le spune cœur celor troublé, ce au inimă tulburată, verset 4, versetul 4, dites à ceux qui ont le cœur troublé, spune celor slabi de inimă, prenez courage, fiți tari ne craignez și point, nu vă temeți, voici votre Dieu, iată Dumnezeul la vostru, vengeance viendra, răzbunarea va la veni, rétribution de Dieu, răsplătirea lui Dumnezeu, il viendra lui-même El însuși va et veni vous sauvera. și vă va mântui. Ce Dieu-là Acest Dumnezeu est ici présent ce este soir. prezent și în seara aceasta, Il est ici El présent ce este prezent soir și în seara aceasta, parce qu'il a promis pentru că El a que făgăduit là où deux ou trois sont unde rassemblés doi en sau mon trei nom, sunt adunați în numele je meu, suis au milieu d'eux. eu sunt în mijlocul Cette lor. écriture Această n'est pas valable scriptură partout. nu este valabilă. Non, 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 oriunde. non, non. Nu, nu. Parce que la Bible dit dans Psaume Biblia 133, spune în Psalmul 103, il est bon et agréable dulce și pour plăcut des frères este ca frații unis. în unitate Ce n'est pas le fait d'être nu seulement faptul ensemble. doar să fim Non, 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 împreună. non. Nu, nu. Mais vous devez être Dar unis. voi trebuie să fiți uniți, Vous devez être soudés. trebuie să fiți sudați, Vous avez la même doctrine, aveți aceeași la învățătură, même foi, aceeași credință, la même parole, același les cuvânt mêmes enseignements. și aceleași La învățături. Bible dit Biblia spune qu'il persévérait dans l'enseignement des în apôtres. învățătura apostolilor, Ce n'est pas partout qu'on persévère dans l'enseignement des nu apôtres. oriunde se Non, stăruie ce n'est învățătura pas partout, apostolilor. c'est Nu, pas vrai. Nu peste tot. Parce que si les autres persévéraient dans l'enseignement des Ar apôtres, fi stăruit în învățătura on apostolilor, serait ensemble am fi unis. fost împreună On unii, serait ensemble am ici. fi fost împreună aici. Si nous sommes divisés, Dacă suntem c'est parce qu'ils ne despărțiți, persévèrent pas dans l'ensemble, pentru dans că ei l'enseignement nu des apôtres. stăruiesc în învățătura Mais apostolilor. ici, Dar aici, nous prêchons la parole de noi Dieu, predicăm la cuvântul lui Bible, Dumnezeu, Biblia, l'enseignement des apôtres. învățătura apostolilor. Et je lance un défi à qui que ce soit. Și eu provoc pe oricine, Celui qui croit, cel ce crede, qui s'imagine que să-și ici, închipă că nous ne aici prêchons pas les enseignements des noi apôtres, nu predicăm învățătura qu'ils viennent apostolilor, nous voir Bible en main. să vină să ne vadă cu Biblia în mână. Qu'ils viennent nous voir Bible en Să main. vină să ne vadă cu Biblia în mână. Tout ce que nous prêchons ici Orice predicăm noi aici vient des apôtres. vine de la apostol. Nous suivons le message que Dieu a envoyé en ce temps. Noi urmărim mesajul pe care Dumnezeu l-a Le trimis în mesaj timpul acesta, divin. mesajul divin. Le Dieu Tout-Puissant Dumnezeu a Atotputernic parlé à Frère a Branham vorbit fratelui le Branham 11 juin în 1933. 11 iunie Il a 1933. dit, comme j'ai envoyé Jean-Baptiste Și pour așa cum préparer am ma trimis première pe Ioan venue, Botezătorul ca să pregătească je prima t'envoie mea avec venire, son message, te trimit cu acest avec mesaj, un message trimit cu un pour mesaj préparer ma seconde ca să venue. pregătești și a doua Et mea le venire. message, Și mesajul c'est le retour aux enseignements des apôtres. Le message, c'est le retour à la Bible. Întoarcerea la Biblie. Nous prêchons la Noi Bible. predicăm Biblia, Nous prêchons la Bible. predicăm Biblia, Nous ne prêchons pas des citations de Frère nu Branham. predicăm citate din fratelui Branham. Branham a dit, Branham a dit, Branham a dit. Non. Ou Franck a dit, Franck a dit. Non. Nous prêchons la Noi Bible. predicăm Biblia. Tout ce que nous prêchons, ramenez-les dans la Bible. Aduceți în Et Biblie, vous allez trouver que c'est conforme à la Bible. veți vedea că este conform Scripturii.
Que Dieu nous aide. Dumnezeu să ne ajute. Alors, dites à ceux qui ont le cœur troublé, Spune celor slabi de inimă, prenez courage, fiți tari ne craignez point. și nu vă temeți. Mon frère, ne crains point. Frate, nu te teme. Jésus est vivant. Iisus Ne este crains viu. point. Nu te teme. Il est vivant. El este viu. Dans Luc chapitre 4, În Luca 4, il est venu el a venit et il a dit, și a spus, l'Esprit du Seigneur est sur moi Duhul Domnului este Il peste m'a mine oint și m-a uns pour proclamer la vérité aux ca să captifs, vestesc adevărul la cei pour trăiți, guérir ceux qui ont le cœur ca brisé, să vindec pe cei pour bolnavi, guérir les malades, vindec pe cei pour bolnavi, consoler les să affligés. mângâi pe cei Ce întristați. soir, În seara quels aceasta, que soient les problèmes que tu as, orice problemă ai avea tu, Jésus est ici. Iisus este aici. Jésus est ici. Iisus este aici. Il suffit seulement de lui parler. E suficient doar Il să suffit seulement de confesser tes péchés. să-i mărturisești Parce păcatele qu'avant de tale, venir devant pentru că lui, înainte ca să vii la il faut El, d'abord que tu reconnaisses tes péchés. trebuie ca să-ți recunoști Tu păcatele, t'examines. să te S'il cercetezi. y a des péchés en toi, Dacă sunt păcate în tine, confesse-le, mărturisește, répands-toi, mets ta vie en ordre. pune-ți viața Maintenant, în Seigneur, rânduială și atunci, Doamne, j'ai besoin de ceci, am nevoie de j'ai asta, besoin de am cela. nevoie de Il va te cealaltă. l'accorder. Și îți va dărui. Tu es malade. Tu ești bolnav, Ce soir, il guérit. în seara aceasta El vindecă. Il est le Dieu de miracles. El este Dumnezeul Et dans minunilor. Luc 4, il a Și în dit, Luca 4 El a spus, aujourd'hui, astăzi, cette écriture această que vous scriptură venez pe d'entendre care ați est auzit-o accomplie. s-a împlinit. Nous sommes dans l'accomplissement Noi suntem la împlinirea des écritures de Dieu. scripturilor lui Dans Actes Dumnezeu. chapitre 5, În Fapte, capitolul 5, nous allons bientôt terminer. vom termina în curând, Actes chapitre 5, Fapte 5, le verset 32 nous dit, 32, commençons d'abord au verset 29. cu 29, Pierre et les apôtres répondirent, Petru și apostolii și ceilalți, il faut obéir à Dieu plutôt qu'aux hommes. drept răspuns i-au zis, trebuie să ascultăm mai mult de Dumnezeu decât de oameni. Il faut obéir à Dieu Trebuie să asculți de Dumnezeu plutôt qu'aux hommes. mai mult decât Nous de avons oameni. vu avec Noi notre am frère la văzut cu semaine fratele passée nostru săptămâna trecută que l'obéissance căci ascultarea vaut mieux que le sacrifice. face mai mult decât jertfele. Ça, nous le lisons dans 1 Samuel chapitre Asta noi 22, citim în 1 ou Samuel, chapitre capitolul 15. 2 sau 15. L'obéissance vaut mieux que le Ascultarea sacrifice. face mai mult decât jertfele. Celui qui obéit à Acela Dieu, care ascultă de il est Dumnezeu agréable. este plăcut Il trouve grâce à ses yeux. și găsește har Mais înaintea celui lui qui Dumnezeu. désobéit à la parole de Dar Dieu cel ce nu se supune la est cuvântul lui Dumnezeu semblable à un divin. este asemănător Celui cu qui désobéit à la parole de cel ce Dieu, nu se supune la cuvântul lui Dumnezeu. c'est un sorcier. Este un vrăjitor. C'est un sorcier. Este un vrăjitor. Vous connaissez les sorciers? Știți voi vrăjitorii? Vous connaissez les sorciers? Știți pe vrăjitori? C'est un sorcier. Este un vrăjitor. Un sorcier n'a pas de communion avec Dieu. Un vrăjitor n-are părtășie cu Dumnezeu. Celui qui désobéit à la parole de Cel ce Dieu nu se supune la n'a pas cuvântul non lui plus Dumnezeu communion avec Dieu. n-are părtășie cu Et Dumnezeu. la Bible dit, Și Biblia spune il faut obéir à Trebuie Dieu să plutôt asculte qu'aux hommes. Dumnezeu mai mult decât de oameni. Mon frère, ma soeur, Frate, soră, Paul pouvait dire, Pavel putea să spună, si je plaisais encore aux hommes, dacă aș mai fi plăcut oamenilor, je ne serais pas serviteur de Dieu. n-aș mai fi fost robul lui Dumnezeu. Nous ne sommes pas ici pour plaire aux hommes. Noi nu suntem aici să placem oamenilor. Si tu m'aimes, Dacă tu mă urăști, ça c'est ton problème à toi. este problema ta. Si tu fais de moi Dacă ton faci ennemi, din mine dușmanul tău, ça c'est ton problème à toi. este problema ta. Mais moi, je n'ai pas d'ennemi ici. Dar eu n-am dușmani aici. Je n'ai pas d'ennemi Eu ici. n-am dușmani aici. Je n'en ai pas. Eu nu am. Mais si toi, tu fais de moi ton Dar ennemi, dacă tu din mine ça, c'est faci ton problème dușmanul à toi. tău, este problema ta. le verset 30 dit, Versetul 30. le Dieu de nos pères a ressuscité Jésus, Dumnezeul părinților noștri a înviat pe que Iisus, vous avez tué pe care voi l-ați en le omorât, pendant au bois. atârnându-l pe lemn. Dieu l'a élevé par sa Pe droite acest Iisus Dumnezeu l-a comme înălțat prince et cu sauveur puterea lui și l-a făcut Domn pour și donner à Mântuitor, Israël ca să dea lui Israel la repentance pocăința et le pardon des péchés. și iertarea Ça, păcatelor. c'est le premier de message. Asta e primul Ça, mesaj. c'est le message que nous devons prêcher tous les jours. Acesta este mesajul pe care noi trebuie să-l Lorsque predicăm nous în fiecare montons zi. ici à la Că chair, noi venim aici la nous Ambon, devons toujours prêcher tot sur timpul la trebuie repentance să
et le pardon de péché. Parce que c'est là où il y a le secret du salut. Acolo este secretul mântuirii. Pour accéder au salut, Ca să intri il la faut mântuire, passer par la repentance, trebuie să treci prin par pocăință, la conversion. prin întoarcere. Et c'est en ce moment, ce n'est qu'en ce Și moment-là doar în acel moment, que le pardon de péché est possible. iertarea păcatului este posibilă. Le jour de la Pentecôte, În ziua cinzecimii, Pierre a dit, Petru a spus, il a répondu à la a question, răspuns întrebării, que ferons-nous, hommes frères? ce să facem, Il fraților? a dit, El a repentez-vous spus, pocăiți-vă, et que chacun de vous și soit fiecare baptisé din au voi nom du să fie Seigneur botezat în Jésus-Christ numele Domnului Iisus Hristos, pour la rémission de vos péchés spre iertarea păcatelor voastre, et vous recevrez les dons du și Saint-Esprit. apoi veți primi darul Sfântului Donc Duh. pour recevoir les dons du Ca să primești Saint-Esprit, darul Sfântului Duh, voilà le chemin que Dieu a iată tracé. calea pe care Dumnezeu, La repentance, pocăința, la conversion, întoarcerea, c'est l'unique chemin este singura cale qu'il faut suivre care trebuie să pour urmezi accéder ca să intri au baptême du Saint-Esprit. la botezul cu Duhul Sfânt. Alléluia. Aleluia. Verset 32. Versetul 32. Nous sommes témoins de ces Noi choses. suntem martori ai acestor lucruri. De même que le Saint-Esprit. Ca și Duhul Donc Sfânt. ils prennent même le Saint-Esprit à témoin. El ia și pe Duhul Nous Sfânt ca sommes și témoins de martor. ces Noi choses. suntem martori ai acestor lucruri. Et de même que le Ca Saint-Esprit și Duhul Sfânt que Dieu a donné pe à care l-a ceux dat qui lui Dumnezeu obéissent. celor ce ascultă de El. Il donne le Saint-Esprit à ceux qui lui obéissent. Celor care Le Saint-Esprit est une promesse. Duhul Sfânt este o făgăduință. Nous allons lire dans Actes chapitre 1 et nous terminons par là. Terminăm cu aceasta în Fapte 1. Actes chapitre 1, Fapte capitolul 1, le verset 4. versetul 4. La Bible dit, Biblia spune, comme il s'est trouvé avec eux, pe când se afla cu ei, il leur recommanda le-a poruncit de ne pas s'éloigner de să nu Jérusalem, se depărteze de Ierusalim, mais d'attendre ce que le Père avait și promis, să aștepte acolo făgăduința ce Tatălui, que je vous ai annoncé pe leur care le-a dit-il. zis El, ați auzit-o de la mine. La Bible dit, Biblia spune, il leur recommanda de ne pas s'éloigner de le-a Jérusalem. poruncit să nu se depărteze de Ierusalim, Parce qu'à l'époque, pentru că pe vremea celui qui aceea, était en dehors de acela Jérusalem, care era în afara Ierusalimului, qui était en Judée, care era în Iudeea, ou je ne sais pas où, nu știu unde, n'avait pas droit au Saint-Esprit. n-avea drept Parce la que le Duhul Sfânt, Saint-Esprit pentru că Duhul Sfânt devait descendre seulement à trebuia să Jérusalem, coboare doar la Ierusalim. selon la promesse de Dieu. După făgăduința Alors lui Jésus Dumnezeu, dit, Iisus a spus, ne vous éloignez pas de să nu Jérusalem. vă îndepărtați de Ierusalim. Alors, mais qu'est-ce que cela signifie pour nous Ce aujourd'hui? înseamnă pentru noi astăzi? Jérusalem Ierusalim représente pour nous la parole de Dieu. reprezintă cuvântul lui Parce que Dumnezeu. de Jérusalem est sortie la parole de Din Dieu. Ierusalim a ieșit Alors, cuvântul lui Dumnezeu. mes frères et sœurs, Frați și surori, si vous voulez recevoir le dacă vreți să Saint-Esprit, primiți Duhul Sfânt, ne vous éloignez pas de la parole de nu Dieu. vă îndepărtați de cuvântul lui Restez Dumnezeu. dans la parole de Dieu. Rămâneți în cuvântul lui Parce que Dumnezeu. tous ceux qui étaient restés dans Toți Jérusalem, care au rămas în Ierusalim, dans la chambre haute, în odaia de c'est sus, là où le lieu c'est ça le lieu que Dieu, que Jésus-Christ leur avait indiqué. e locul pe care Iisus Hristos îl Tous indică. ceux qui étaient trouvés dans la chambre haute Toți care au fost găsiți în odaia de sus avaient reçu le au Saint-Esprit. primit Duhul Le Sfânt jour de la în Pentecôte. ziua 50. Tous ceux qui étaient combien? Toți câți erau? 120. 120. Ils étaient tous 100, ils étaient environ 120. Erau aproape 120. Dans la chambre În haute, camera de ils sus. attendaient quoi? Ils attendaient l'accomplissement de la promesse du Ei așteptau Père. împlinirea făgăduinței Alors Tatălui. ils ont attendu à Ei au Jérusalem așteptat în Ierusalim. et la promesse du Père Și s'est făgăduința accomplie. Tatălui s-a împlinit. Ils ont été baptisés du Au fost Saint-Esprit. botezați cu Duhul Sfânt. Nous aussi, cette même Și noi, promesse această făgăduință est valable pour este nous. valabilă și pentru Alors noi. pour la recevoir, Și ca să o primești, pour qu'elle s'accomplisse en ca să nous, împlinească în nous noi, devons rester dans la parole de noi Dieu. trebuie să rămânem în cuvântul Ne lui Dumnezeu. sortez pas en dehors de la Să nu parole. ieșiți din afara Restez cuvântului dans la Dumnezeu. parole. Rămâneți în Vivez cuvânt. la parole de Dieu. Trăiți cuvântul lui Dumnezeu. Jésus a dit, Iisus a spus, si vous demeurez en moi dacă rămâneți în et que mine mes paroles demeurent en și vous, rămân cuvintele mele în demandez voi, ce que vous voudrez et cela vous sera și accordé. aceasta Demeurez vă dans va da. la parole de Dieu. Rămâneți în cuvântul lui C'est là où il y Dumnezeu. a toutes les bénédictions Acolo de sunt Dieu. toate binecuvântările lui Dumnezeu. Toutes les fois que De Israël fiecare dată când Israelul allait hors d'Israël, mergea Je în veux dire, afară, toutes les fois que les Hébreux, les Juifs, când iudeii allaient en dehors d'Israël, mereau în afara Israelului,
ils n'étaient pas bénis. Ei nu puteau fi binecuvântați. Lorsqu'ils sortaient d'Israël, Când ieșeau din Israel, ils n'avaient pas les bénédictions de Dieu. nu aveau binecuvântările lui Ils n'avaient Dumnezeu. pas la main de Dieu. Nu aveau mâna lui Dumnezeu. Mais pour qu'ils soient bénis, Dar ca să fie ils binecuvântați, devaient rester en Israël. trebuia să rămână în Parce que Israel. c'est là leur patrie. Pentru acolo este Et țara lor. notre patrie à nous, Țara noastră c'est la parole de este Dieu. cuvântul lui On Dumnezeu. ne te dit pas de rester ici. Nu spune să Ici, rămâi viens aici. écouter la parole de Aici Dieu. vine să asculți cuvântul lui Dumnezeu. Viens entendre Vino. les instructions de Dieu. Să-i- Nous venons communier avec les frères. veni să avem Mais ce părtășie n'est cu pas en frații, restant ici. Dar nu dacă rămâi Non, aici, nu. nous te Noi îți recommandons recomandăm de demeurer dans la parole să de rămâi Dieu, în cuvântul lui de rester Dumnezeu, dans la parole de ca să Dieu, rămâi în cuvântul lui les Dumnezeu, deux pieds dans la parole de cu Dieu. două picioare Pas un în pied cuvântul lui dehors, Dumnezeu, nu un un picior pied înăuntru dedans. și unul afară. Non, Nu. tous les deux pieds dans la parole de Amândouă Dieu. picioare în cuvântul lui Dumnezeu. C'est là où il y a les bénédictions du Și Dieu acolo sunt Tout-Puissant. binecuvântările Dumnezeului celor puternic. Verset 15. Versetul 15. Car Jean a baptisé d'eau, Căci Ioan a botezat cu apă, mais vous, dans peu de temps, dans peu de jours, cu 5. Dar voi, după nu vous multe serez zile, baptisés du veți Saint-Esprit. fi botezați cu Duhul Sfânt. Verset 8. Versetul 8. Mais vous recevrez une puissance, Și voi veți primi o le putere Saint-Esprit când se va coborî survenant sur vous, Duhul Sfânt peste voi et vous serez mes témoins și veți fi martori à în Jérusalem, Ierusalim, dans toute la în Judée, Iudeea, dans la Samarie în Samaria et jusqu'aux extrémités de la și până terre. la marginea pământului. Amen. Amin. La promesse du Saint-Esprit Făgăduința Duhului Sfânt est encore valable ce soir. este încă valabilă și astăzi. Elle est encore valable ce soir. Este valabilă și în seara aceasta. Elle est pour tout celui qui Este croit. pentru toți aceia care cred, Tout celui qui croit. toți aceia care Tout celui cred, qui a la foi. toți aceia care Pas au la foi credință, catholique, nu credința pas la foi apostolică, protestante, nu credința pas la apostolică, foi nu pentecôtiste, credința pas la pentecostală foi dénominationnelle, sau denominațională, mais celui qui dar croit cel care crede selon les saintes écritures. după Sfintele Scripturi, Celui qui croit comme cel les care saintes crede, écritures l'ont dit, așa cum spune Sfânta Scriptură, alors celui-là acela a droit au baptême du are Saint-Esprit, dreptul la botezul cu Duhul qui est la Sfânt, promesse du Père. care este făgăduința Tatălui. Que le Seigneur vous bénisse. Domnul să vă binecuvânteze. Oh, je l'aime. Oui, je l'aime. Il a donné sa vie au moi. À Golgotha. Lèvons-nous. Ne Il ridicăm. nous a parlé par sa parole. Ne-a vorbit prin cuvântul Său. Sans lui, nous ne pouvons rien. Fără El noi nu putem nimic. Nous voulons aussi ensemble élever nos voix. Noi vrem să Puisque la foi vient de ce vedem, qu'on pentru că entend credința vine în urma et nous auzirii avons entendu sa parole. și noi am auzit cuvântul Său. Notre capacité vient de lui. Pristănicii noastre vine de la El. Oui, il nous veut Da. obéissants. El ne vrea Oh, ascultători. nous voulons être Noi obéissants vrem să fim et ascultători marcher dans ses voies. și să umblăm pe căile Nous voulons sale. implorer sa Noi vrem grâce, să cerem harul Său, que le Seigneur qu'il puisse nous rendre să ne capables, facă în stare que nous puissions être comme lui veut que ca nous noi să soyons. fim